Kick-off, mă, piticul. Salut! Mi-am propus să fac un test de anduranță și să filmez acest clip în condiții de luminositate nu tocmai prielnice pentru un telefon mobil. Am observat, nu piticul, nu strânge lumina, că singura lumină de aici. Am observat, da, el e piticul. Am observat ieri pe contul lui de Facebook că a fost mare bătălie pe magneței de frigider oferiți ca premiu în cadrul unui concurs. De aceea m-am gândit să vă anunț că am 7 magneței de frigider mult mai frumoși ca lui piticul, îmi pare rău piticule. Și un concurs cu un mecanism mult mai simplu. Am creat deja un album de fotografii care se numește Vivaz Africa pe facebook.com/ecostin. Album care conține 10 fotografii făcute cu acest telefon mobil în Africa de Sud. Voi trebuie să dați like acelor fotografii care v-au plăcut, iar eu, diseară, folosind random.org, voi alege 7 câștigători, fiecare dintre voi va primind un magnețel de frigider din Africa de Sud, mult mai frumos decât cei oferiți de piticul. Ești mai frumos ca mine, de-aia. În momentul în care ne vom întoarce în București. Mulțumesc și spor! Baftă!